După ce la începutul anului v-am prezentat Audi A5, în premieră aici pe canal, o mașină foarte importantă pentru Audi, care începe practic transformarea brandului din Ingolstadt într-unul din ce în ce mai competitiv pe piața europeană și nu numai, iată că a venit rândul fratelui său ceva mai înălțat să apară în lumina reflectoarelor. Vorbim, bineînțeles, despre Audi Q5, fratele construit pe fix aceeași platformă cu Audi A5 PPC, o mașină care, de-a lungul celor 3 generații, asta e a 3-a generație, produse până acum, s-a vândut în peste 4,2 milioane de exemplare. În momentul de față, Audi Q5 este cel mai bine vândut model al producătorului din Ingolstadt. Iar asta spune foarte multe, în primul rând, despre preferințele clienților, dar nu numai, ci și despre ceea ce oferă mașina producătorului german. Poate părea puțin în ziua de azi, unde avem tot felul de sume fantasmagorice aruncate pe internet, dar 4,2 milioane de unități nu este puțin. Și astăzi vom vorbi despre noua generație Audi Q5, îl vom diseca pe acest frumușel SUV de lângă noi, vom vorbi despre ce se ascunde sub capotă, ce opțiuni aveți pe partea aia, cum se conduce, bineînțeles, cum se simte în oraș, afară, pe autostradă, știți deja foarte bine, cât consumă și cum se compară cu cel mai important rival al său, BMW X3. Da, mi-ar fi plăcut să-l compar și cu GLC, dar GLC l-am testat acum foarte mult timp, nu mai am o memorie atât de proaspătă cu privire la el. Dar BMW X3 în versiune 2.0D am testat destul de curând și încă mi-aduc aminte cum se prezenta acea mașină și pot să o compar cu asta. Și sunt sigur că e posibil ca, lăsând la o parte fanii fiecărui brand, există oameni care pot să se uite și la Q5 și la X3 în același timp, pentru că sunt mașini din același segment, sunt mașini cu prețuri asemănătoare și e posibil să nu se poată decide cu privire la unul dintre ele. Ei bine, asta încercăm să descoperim noi astăzi, ce aturi și ce minusuri are fiecare mașină. Înainte să începem, bineînțeles, ca de obicei, rugămintea mea este să mă ajutați cu un mare subscribe. Hai să ajungem la borna de 100.000. Peste 70% dintre cei care mă urmăriți nu sunteți și abonați și este păcat. Un subscribe este cel mai mic efort pe care puteți să-l faceți ca să mă susțineți în continuare. Pentru cei care apreciază cu adevărat conținutul meu și găsesc informațiile de aici utile, vă invit să activați o treaptă de abonament, să deveniți membri ai canalului. Și, ca de obicei, nu uitați să verificați secțiunea descrierii acestui clip, acolo unde veți găsi tot felul de linkuri utile cu rezultatele testelor de consum, cu discounturi pentru diferite chestii, socoteli și așa mai departe. Să începem! Așadar, ce este un Audi Q5? În cazul în care nu știți deja, vă spun eu. Audi Q5 este SUV-ul din segmentul D al celor de la Audi. Este, cum vă spuneam, cel mai popular model al lor în acest moment și este rival pentru mașini precum BMW X3, Mercedes-Benz GLC sau Volvo XC60 dacă vrei siguranța suedeză. Iar acum a ajuns la a 3-a generație. Prima generație a fost lansată în 2008, apoi am avut a 2-a generație în 2016 și iată că am ajuns la a 3-a versiune a produsului din Ingolstadt. Acest nou Q5 însă este construit pe o platformă foarte importantă pentru Audi, o platformă creată de la zero, care are și o surată, să-i spunem, care va adăposti sau va găzdui modele complet electrice. De platforma PPE, pe care este construită Q6, de exemplu, pe care v-am prezentat acum deja cam mult timp, probabil ați mai auzit, pentru că ea a fost prezentată mult mai devreme decât cea pe care o avem aici. Aceasta este platforma PPC, Premium Platform Combustion, față de Premium Platform Electric. Și platforma asta va acomoda opțiunile termice și plug-in hibride ale versiunilor Q5, A5 și așa mai departe. Toate modelele de la A5 în sus, A4 în sus, mă rog. Și ați înțeles voi ce vreau să zic. Q5-ul este disponibil în două versiuni de caroserie. Aceasta pe care o vedeți lângă mine, cea mai practică, să-i spunem, și versiunea Sportback, pe care probabil o știți deja, cu acoperișuri care plonjează spre spate. Aici deja Q5-ul are un avantaj față de fratele său X3, pentru că echivalentul lui Q5 Sportback ar fi fost
BMW X4, dar BMW a decis să oprească producția acestui model din lipsă de vânzări. Și în momentul de față, Audi Q5, dacă am fi vorbit de versiunea Sportback, ar fi avut, are rivali GLC-ul Coupe și cam atât, pentru că XC60 nu are versiune Coupe, iar X3-ul iarăși nu mai are fratele X4 în ofertă care să-i asigure spatele. Faptul că Q5-ul și GLC-ul au în continuare aceste versiuni arată faptul că, spre deosebire de X4, acolo a fost o cerere mai mare din partea clienților, fanilor și așa mai departe. Foarte interesant. Sau, mai poate fi o chestie, pe aceste versiuni este mai accesibil, este mai ieftin să se continue producția versus costurile pe care le avea BMW. Poate că nu o să știm niciodată. În ceea ce privește dimensiunile modelului nou, el e un pic mai mare decât versiunea anterioară, 45 de mm în plus în lungime, din care 1 mm se găsește în ampatament. Unii ar putea spune chiar că vorbim practic de aceeași platformă puțin modificată, dar cei de la Audi spun că e o platformă complet nouă și eu nu sunt aici să-i contrazic. Dacă ei spun că e o platformă complet nouă, e o platformă complet nouă. Pe parte de design, ce pot să vă spun, puteți să judecați și voi despre ce este vorba. În primul rând o să observați că mașinile, vă spuneam la Q6, că acela marchează un punct de cotitură pentru modelele Audi și toate modelele care vor fi lansate după Q6 vor avea foarte multe trăsături în comun. Și iată că se întâmplă și aici. Avem aceste faruri foarte subțiri cu o semnătură luminoasă aici în partea de sus, care este pe acest model configurabil, așa cum ne-au obișnuit cei de la Audi. La fel și stopurile care au tehnologie OLED, ceva ce era rezervat pentru limuzinele de top, gen A8 în trecut, și spatele are lumini OLED configurabile cu tot felul de trucuri interesante. De exemplu, când o mașină din spate se apropie foarte repede și foarte aproape de bara din spate, se aprind mai tare stopurile. La fel, avem un stop în partea de sus care proiectează lumina roșie pe lunetă, astfel încât să-și mărească zona iluminată. Chestii foarte interesante făcute de cei de la Audi. Și aici avem și, bineînțeles, funcție de matrice. Deci avem Matrix LED. Pe modelele Q5 poți să îți alegi, bineînțeles, undeva la 3 versiuni în care să arate zona frontală. Noi aici avem versiunea S-Line, care este cea mai agresivă și poți să-ți dai seama de chestia asta dacă ignori sigla de aici de pe aripă, după designul grilei uriașe de pe mijloc, care are niște deschizături ceva mai mari pe această grilă S-Line, dar în primul rând după această zonă de aici, unde avem teoretic niște guri de admisie, niște zone decorative mai mari pe lateral. Sfatul meu, nu știu, personal, dacă vreți să vă luați S-Line, luați-vă cu aceste elemente în negru, pentru că am văzut un model pe gri, cu acele elemente pe gri și arată destul de ciudățel. În ziua de azi mi se pare că mulți producători fac mașinile extra agresive, extra nervoase, gratuit. Personal, pe mașina asta, de exemplu, eu cred că este foarte ok și versiunea Advanced, care este mult mai stilată în zona din față. Nu totul trebuie să fie agresiv și mi-aduc aminte că acum ceva timp mașinile parcă aveau forme ceva mai elegante. În ziua de azi toți vrem să emanăm putere, agresivitate, siguranță, dar nu este neapărat nevoie. Ce ar fi să emanăm și stil, eleganță? Spune băiatul care vă prezintă mașina în pantaloni scurți și șosete până la genunchi. Dar ideea din spate rămâne din punctul meu de vedere. Uitați-vă la BMW E60 M5, da? Ce forme avea farurile alea, zici că erau niște ploape, sau stopurile la fel, zici că erau niște gene. Și mașina avea o anumită eleganță. Uitați-vă la M5 curent, zici că vrea să te mănânce cu fulgi cu tot când trece pe lângă tine pe stradă, nu? Și am impresia că trendul ăsta a apărut și la alte branduri care nu sunt neapărat sinonime cu sportivitatea și agresivitatea. Mă uit la Toyota, de exemplu. Până și mașinile Toyota care erau cele mai cuminți de pe stradă au devenit acum un fel de golani cu geacă de piele și cu Adidas și în picioare, pregătite să-ți dea câte un capac. Nu știu dacă e neapărat nevoie de toată această agresivitate. Partea interesantă e că dacă vrei pachetul S-Line, trebuie să plătești în plus. De-aia eu probabil aș merge pe Advanced ca design. Lăsând asta la o parte, oricum, vreau să-mi spuneți părerea voastră în comentarii. Aici mai avem și o culoare metalizat care arată foarte bine. Avem capacele oglinzilor negru, bare pe plafon în negru, da, geamuri fumurii, toate ornamentele de la exterior sunt negre grație unui pachet, da, inclusiv această zonă de aici. Mașina arată bine din punctul meu de vedere și e mai mică, personal, se simte mai mică în persoană decât în poze, da? Jantele aici măsoară 19 inch,
costă undeva la 900 de euro versiunea asta. E bine să știți că dimensiunile încep de la 18, noi aici avem 19, dar pot urca și până la 21 de inci. Eu zic că astea sunt ok, poate că ar merge un 20, dar atunci s-ar putea să ai niște surprize pe partea de suspensie, despre care o să vorbim când ne urcăm în mașină. Bineînțeles, și zona din spate, vă spuneam, aici cele mai importante lucruri sunt stopurile acestea configurabile OLED, care arată foarte bine. Avem o bară care unește cele două stopuri, un haion activat electric și, bineînțeles, sigla Q5 aici. Și o chestie foarte importantă de care vă spuneam și la A5 avem tipsuri de evacuare reale, metalice și reale, nimic fake cum era în trecut. Audi și-a băgat mințile în cap și ne-a îndeplinit această dorință, să-i spunem. Pentru că vorbim de aceeași platformă și practic același segment pe Q5 comparativ cu A5, sub capotă vom găsi fix aceleași lucruri pe parte tehnică. Q5-ul nu este nimic decât un A5 înălțat. Deci, dacă vreți, puteți să vă uitați la clipul cu A5. Este fix același motor pentru că avem fix aceeași configurație aici. Dar sunt câteva diferențe în ceea ce privește opțiunile oferite clienților pe partea de motorizări. În continuare avem la dispoziție un motor de 2 litri benzină, un motor de 2 litri diesel și apoi, bine, dacă vorbim de SQ5 avem V6, avem și plug-in hybrid, noi o să ne limităm la ce avem aici de față. Da? Spre deosebire de A5, unde aveai un 2.0 benzină cu 150 de cai, aici nu mai ai oferta aia. Dacă vrei benzină, ai un motor de 2 litri, mild hybrid, 204 cai, care poate fi luat cu tracțiune față sau cu tracțiune integrală, iarăși o diferență față de A5. Apoi ai acest 2 litri diesel, care iarăși, spre deosebire de A5, aici poate fi cumpărat doar în versiune cu Quattro all-wheel drive. Deci atât. Dacă vorbim de diesel, are tot 204 cai putere, clasic, deci cât e benzină, cât e diesel, ai același nivel de putere, dar aici avem 400 Nm versus 350 cât avem pe benzină. Da? Ambele versiuni sunt mild hybrid, deși eu le-aș numi full hybrid, vă explicam și la A5 anul trecut. De ce? Pentru că, spre deosebire de foarte multe modele mild hybrid din ziua de azi, care au pur și simplu un alternator de maror pe steroizi aici sub capotă, aici vorbim de un motor electric destul de puternic, de 24 de cai, care are și undeva la 230 de Nm cuplu, dacă mi-aduc eu bine aminte, dacă nu o să scriu aici jos, am uitat. Este montat la ieșirea din cutia de viteze, da? Cum vă povesteam și ultima oară, și îți permite să mergi destul de mult electric doar pe baza lui. E un mild hybrid, ei spun mild hybrid plus. Și își merită numele cu desăvârșire. Și o să vorbesc despre asta când o conducem. Poți să mergi destul de mult cu mașina asta pur electric. Parcările poți să le faci lejer pur electric, plecările de pe loc pur electric și o să vezi că face switch-ul de pe motorină pe electric foarte, foarte des mașina asta. Exact la fel ca pe A5 avem același setup mild hybrid, cum vă spuneam, aceeași baterie, 1,7 kWh și avem sistemul Quattro Ultra aici, care vă spuneam și pe acea filmare, că e un pic modificat față de până acum, dar în continuare este un sistem setat pe eficiență, nu mai are torsă, nu mai are diferențial central, pur și simplu funcționează, dacă vreți, ca un fel de principiul de funcționare e similar cu Haldex-ul, dar în oglindă, da? Adică va decupla puntea spate în foarte multe situații și va interveni proactiv folosind o armată de senzori de la bord pentru a-ți oferi tracțiune integrală atunci când este nevoie. Ce îmi place mie foarte mult este cum e setat acest sistem all-wheel drive și o să discutăm când conducem mașina și vă spuneam și pe A5, pentru că îți trimite foarte des foarte multă putere pe puntea spate și o face să se simtă foarte neutră. Pe partea de suspensie, iarăși avem niște modificări comparativ cu versiunea sedan sau, mă rog, Sportback, cum vreți voi să-i spuneți. Vorbim de suspensie multibraț față-spate, dar pe mașina asta poți să-ți cumperi suspensie adaptivă pneumatică, pe aer, cum se spune colocvial. Ceea ce pe A5 nu poți. Poți să-ți iei amortizoare adaptive, dar nu poți să-ți iei suspensie pe aer. Mașina asta are suspensie pe aer și este absolut genială. Cum poți să dai seama? Păi, în primul rând, deschizi portbagajul, apeși pe buton, vezi că se lasă mașina. There you go, ai pneumatică. Bine, ai și niște indicatori în mașină care spun chestia asta când alegi modurile de condus. Cam atât. Teoretic, mașina asta are și un alternator destul de măricel. Ce să vă mai spun? Cam atât.
din ce vă interesează. Da? Motorul are distribuție pe curea, common rail, bineînțeles, EGR de presiune înaltă, de presiune joasă, e montat longitudinal, asta este important, într-adevăr. Cutia de viteze, bineînțeles, este un DSG, 7 trepte, dublu ambreiaj, cu ambreiaje umede. Și o să vă descriu cât de bine pot eu, cum se conduce mașina asta când ne urcăm în ea și eu și conducem. Să începem turul interiorului cu portbagajul, ca de obicei. Avem 520 de litri, adică teoretic îți intră undeva la 9 valize de carry-on. Am văzut eu la cineva pe YouTube, eu n-am 9 valize carry-on ca să pun aici să vă arăt cât în cap, dar teoretic așa ar fi cazul. Aici avem o buză de încărcare foarte mică. Da? Avem un spațiu de depozitare suplimentar aici sub podea. Acolo în spate este un loc rezervat pentru bateria sistemului Mild Hybrid, care este acolo, da, vă spuneam 1,7 kWh, litiu LFP. Aici avem puncte de ancorare, manetă pentru plierea banchetelor spate, care sunt în configurație 40-20-40. Da? O zonă de depozitare aici, o priză de 12V și aici avem controllerul pentru cui, da? Și pentru suspensia pneumatică, pe care poți să o lași mai jos dacă vrei, ținând apăsat pe acest buton, sau poți să o ridici la fel dacă ți-ai apăsat pe celălalt buton. Ai tras aici frumos și ai acoperit tot ce ai în portbagaj. Hai să mergem și în spate să vă arăt ce știe să facă bancheta spate acestei mașini și nu știe cea de la BMW. Înainte de asta, hai să facem un build quality check. Aici avem un plastic moale. O calitate decentă, cu siguranță este o calitate mai bună decât în BMW X3. Aici avem Alcantara, bineînțeles, o zonă de depozitare. Avem o sticlă de 1 litru rămasă aici de la vreun coleg de presă, dar o folosesc pe post de props, da? De 1 litru e asta, nu? Da, 1 litru. Și uitați cât de bine încape aici. Și aici avem bancheta spate. Și ce voiam să vă arăt este faptul că spătarul poate fi reglat în mai multe poziții și bancheta culisează. Avem aici un mâner care îți permite să o dai față-spate în funcție de nevoile tale. Aici avem o combinație standard pe acest nivel de echipare cu opțiunea Tech Pro, care e vreo 10.000 de euro și se aduce acest interior și multe alte opțiuni. Practic mașina asta are doar opțiunea aia. Aici avem Alcantara cu piele sintetică pe lateral, se simte destul de bine la atingere. Prinderi ISOFIX aici jos și pe partea cealaltă. Hai să ne și urcăm. Și cam atât spațiu mai am eu la genunchi, cu siguranță în cap aici în spate. Numai că scaunul ăsta este super masiv și am impresia că am mai puțin loc decât în X3 aici. Atenție, scaunul este câțiva centimetri mai în spate pentru că avem funcție de Easy Access în această mașină, dar avem niște scobituri destul de mari aici jos care îți permit să-ți bagi picioarele super adânc sub scaunul din față. Avem și cotieră, bineînțeles. Da? 2 suporturi de pahare aici. Foarte ok. Control pentru zona de climatizare din spate. Da? Plus scaune încălzite, guri de ventilație și 2 porturi USB Type-C aici sus cu funcție de fast charge. Ceva ce trebuie menționat. Poți să încarci laptopul și așa mai departe. Zone de depozitare aici. Hai să vedem cât loc avem și la cap. În cap, la limită, da, în cap iau undeva la 1,84, ating puțin plafonul, dar nu e o problemă și aici avem acoperiș panoramic care, ce să vezi, spre deosebire de X3, se și deschide. Minune, pe o mașină premium avem plafon panoramic care se și deschide. Cine s-ar fi așteptat? Și bineînțeles, planșa de bord arată fix la fel ca pe Q6 sau pe A5. Cum vă spuneam, de acum ceva timp, odată cu lansarea PPC și PPE, cam așa vor arăta multe din mașinile celor de la Audi. Avem practic un ecran curbat uriaș acolo, format din 2 unități și mai avem aici opțional un ecran extra pentru pasagerul din dreapta. E o chestie pe care eu nu aș cheltui banii, dar uneori ești forțat să o bifezi dacă vrei alte opțiuni. A, da, și în stilul nou al celor de la Audi ai aici inscripția cu specificațiile mașinii până la un punct. În față avem aceleași materiale în partea de sus a panoului ușii. Aici avem Alcantara iarăși și panoul de comandă pe care l-am văzut prima oară tot pe Q6. Da? Chiar o să apăs aici ca să se oprească suneria care mă avertizează că sunt farurile oprite. E util până la un punct acest setup. Problema este că atunci când dai să tragi ușa, o să apuci de el de foarte multe ori. În loc să apuci de aici, ai reflexul să apuci de aici și o s-ar putea să te încurci în unele cazuri. Aici avem o sticlă de 0,75, iarăși praguri S-Line
și ușile acoperă tot pragul, așa cum puteți observa. Și scaunele din față, iarăși S-Line, cu aceeași combinație de materiale și, bineînțeles, reglaje pur electrice. Așa, și ne-am urcat și la bord. Hai să o și pornim. Cam așa arată animația de pornire. Cum vă spuneam, un ecran aici, un ecran aici. Foarte simplu. Ecranul ăsta are câteva informații utile, da? Aici în dreapta poți să configurezi ce e afișat, la fel și în stânga. Aici ai un turometru, da? Precum și un vitezometru în partea de jos și un asistent la rulare, care spune ce vede mașina în jurul ei. Ambele ecrane sunt OLED, așa cum te-ai așteptat de la un producător premium, și sistemul de infotainment e bazat pe Android și se mișcă foarte bine. Aici avem aplicații, nu o să mai intru în toate, v-am intrat în A15, puteți să vă uitați la clipul ăla dacă vreți, date despre telefon, posturi radio, informații despre mașină, poți să reglezi foarte multe lucruri și, cum vă spuneam, poți să reglezi, de exemplu, configurația farurilor și a stopurilor în câteva moduri diferite, da? Deci, în funcție de ce îți place, poți să alegi cu asta și ai plecat mai departe. La interior, la fel, poți să alegi iluminarea ambientală, combinații de culori și așa mai departe. Poți să selectezi în funcție de modul de condus, da? Și așa mai departe. Bun, nu o să mai intru în toate. Poți să-ți faci un profil, da? Sau mai multe profiluri, să le memoreze mașina, iar atunci când se urcă fiecare în ea, se adaptează în funcție de setările fiecăruia. Aici jos avem meniul pentru climatizare, care este la dispoziție tot timpul. În continuare aș prefera niște butoane fizice, dar, mă rog, putem să facem și asta. Apeși aici și intri în meniu și poți să reglezi foarte multe lucruri, să pornești aerul și pentru locul din dreapta, chiar dacă nu e ocupat și așa mai departe. Aici avem gurile de ventilație, selectarea modului de condus și vedeți aici în stânga, lift, da? Îți arată înălțimea suspensiei în funcție de modul de condus. Dacă intri în off-road, poți să ridici, dai off-road plus și poți să ridici și mai mult suspensia. Mașina chiar în momentul ăsta se ridică. Noi o să trecem înapoi în confort, nu avem nevoie de asta. Aici avem o plită de încărcare wireless, două porturi USB Type-C, da, 12V, schimbătorul de viteze, un buton pentru shortcut-uri pentru meniul ADAS, deci poți să oprești foarte repede tonul de avertizare pentru depășirea limitei de viteză. Ai un buton pentru camerele 360, dacă vrei. Ai și un mod pentru remorcă, dacă vrei să prinzi ceva de cui, așa cum v-am arătat mai devreme. Ai un buton care îți permite să speli camera și foarte multe alte opțiuni. Bun, două suporturi de pahare, cum vă spuneam, o cotieră, precum și un torpedou destul de generos și ecranul pentru pasager, care este vizibil și pentru șofer doar atunci când stai pe loc, altfel devine invizibil pentru ochii șoferului în momentul în care te pui în mișcare, poți să reglezi tot felul de chestii. V-am spus, eu n-am avut niciodată un pasager care chiar să folosească acest ecran și atunci l-am oprit și cu asta basta. Și hai să mai admirăm o dată această trapă care, ce să vezi, se deschide. În momentul de față, dacă e să vorbim de foarte popularele de altfel în România, motoare de 2 litri diesel, cred că această configurație pe care o avem pe Audi Q5 este cea mai rafinată de pe piață. Și nu spun asta sincer cu lejeritate. Și dacă ar fi toate motoarele diesel așa, poate că ar fi mai ușor de suportat în traiul zilnic. Bine, problema principală a motoarelor diesel atunci când vine vorba de achiziționarea lor pentru rutina zilnică nu este neapărat că vibrează sau că fac sunete ciudate, ci faptul că în astfel de trafic, cum avem și noi acum într-o dimineață de miercuri la ora 9, aglomerată ca de obicei în București, problema este că în astfel de trafic mașinile diesel nu apucă să se încălzească de multe ori, nu apucă să ruleze așa cum ar trebui și ajung în câțiva ani sau în câteva mii de kilometri să se înfunde în toate felurile posibile. Asta e problema și de asta nu le recomand eu pentru rutina zilnică. Dacă rutina ta zilnică implică foarte mulți kilometri, nu știu, o navetă de 100 de kilometri pe zi, da, sigur, asta ar fi ok pentru un motor diesel, dar dacă ai ca majoritatea dintre noi o rutină zilnică care are, nu știu, 10, 15, 20 de kilometri prin oraș, mers târâși-pârâși, nu merită să-ți cumperi un diesel. Ei, revenind la Q5 și modul în care se comportă acest motor, trebuie să vă spun că mi se pare extrem de rafinat.
Și îl ajută foarte mult această tehnologie Mild Hybrid Plus, care pe foarte multe segmente de drum îți va permite pur și simplu să oprești motorul termic. Și spre deosebire de un sistem Mild Hybrid normal, vă spuneam și mai devreme, pe acest sistem Mild Hybrid Plus ai posibilitatea să mergi electric destul de mult. La un sistem Mild Hybrid normal, de cele mai multe ori vei putea să mergi cu motorul termic oprit, nu știu, pe decelerări, și cam atât. Îi permite mașinii să facă coasting, da? Și să mențină sistemele auxiliare ale mașinii pornite la semafor. Dar pe acest sistem Mild Hybrid Plus poți să mergi electric cu mașina distanțe apreciabile. Și asta înseamnă că o să ai vibrații mai puține în interior, înseamnă că să ai un rafinament mai bun. Chiar și pornirile motorului diesel sunt mai line și se fac mai ușor. Iar asta îmi place foarte mult, trebuie să recunosc. Este un motor foarte rafinat, ba chiar acum mergem electric, de exemplu. Bine, decelerăm, dar chiar și așa. Și o să vedeți și când plecăm. O să plecăm electric cu mașina. Și asta înseamnă că tu o să auzi motorul diesel doar în anumite situații. Dacă mai am și muzica pornită, acum e oprită ca să putem să vorbim. Dar dacă am muzica pornită, nici măcar nu îl simți, nu-l auzi. Vibrațiile sunt foarte, foarte puține. Acum iarăși mergem electric, da? Că avem viteză foarte mică, avem bateria încărcată, niciun fel de problemă din punctul ăsta de vedere. Și vă spuneam că o să auzi motorul termic doar dacă, nu știu, ai geamul dat jos și mergi pe străduțe foarte înguste și atunci, da, sunetul de sub capotă se reflectă de pereții laterali și ajunge și în cabină, sau în situații foarte, foarte specifice. Parcările se fac complet electric, cu ajutorul motorului electric. Deci, iarăși, mergem electric și acum, dar în trafic greu ajută foarte mult acest sistem. Iar asta îmi place foarte mult. Deci, de pe partea asta de rafinament, mașina se descurcă excelent. Și partea asta microhibridă ajută foarte mult și la consum. Deci am un consum mediu în București, în trafic de genul acesta, de 8. Ceea ce pentru o mașină de 2 tone și dimensiunile lui Q5 nu e rău deloc. Nu este rău absolutamente deloc. Și acum pornim motorul de-abia dacă îl observi, ceea ce îmi place foarte mult, cum vă spuneam, iarăși folosesc foarte, foarte destul de mult. Acum, ca vizibilitate prin oraș, nu o să ai niciun fel de problemă cu mașina asta. Mi se pare că ai vizibilitate bună în toate părțile, oglinzile laterale sunt destul de mari și îți permit să te orientezi foarte ușor. Avem și sistem de cameră 360 pe mașina asta, deci parcările se vor face foarte ușor. Ce mi-ar fi plăcut să am pe mașina asta este un diametru de bracaj mai mic. Poate că m-am obișnuit eu cu mașinile electrice pe care le-am tot testat în ultimul timp. Mașina asta are un diametru de bracaj de aproape 12 metri și la parcări uneori cam simți lungimea mașinii. Trebuie să ai un pic de grijă. Hai să pornim cruise control-ul adaptiv. Când trafic de ăsta nici n-are rost să mai conduc eu. L-am pornit, mașina o să păstreze distanța față de mașina din față, o să mă păstreze și pe bandă. Am aici în bord un indicator care mi-arată mașinile din jur, cum stau eu pe bandă, da? Mașina va încerca să mă păstreze pe mijlocul benzii. Mi-arată, de exemplu, că mașina din față a plecat și e foarte interesant acest display din bord, pentru că îți arată și ce intersecții urmează, îți arată dacă urmează un stop, îți arată dacă urmează altă limită de viteză, este foarte tare. Și am mai observat o chestie, mașina are frânare regenerativă adaptivă. Exact cum ai vedea pe mașinile electrice. Știți că unele mașini electrice frânează regenerativ mai mult sau mai puțin în funcție de poziția mașinii din față. Da? Dacă te apropii de o mașină, frânează mai puternic regenerativ să recupereze mai multă energie, pentru că știe că oricum te vei opri. Dacă mașina din față e la distanță mai mare, va face coasting. La fel și aici. Când mergi cu mașina nu pe cruise control, bineînțeles, ea poate să frâneze regenerativ și poate să recupereze mai multă sau mai puțină energie în funcție de situație, ceea ce mi se pare foarte tare. Suspensia, iarăși, prin oraș este absolut genială. Deci, vă spuneam, mașina asta are suspensie pneumatică, costă vreo 2200 de euro în plus și merită toți banii din punctul meu de vedere. Este super silențioasă și super confortabilă. Din păcate, nu mi-am făcut profil aici în mașină și de fiecare dată când mă urc în ea, by default, adoptă profilul individual de condus. Dacă aș fi avut profil setat aici în sistemul MMI al celor de la Audi, ar fi adoptat modul de condus confort pe care eu îl prefer în mașini. Dar da, chiar și în confort și individual, nu știu cine a setat individual, o mașină este super confortabilă.
absorbe imperfecțiunile cu o grație pe care nu am mai văzut în segmentul ăsta. Poate pe GLC-ul cu suspensie pneumatică, dar cele cu suspensie pneumatică de la GLC au greutate suplimentară pentru că sunt plug-in hybrid și nu se simt la fel de rafinate ca asta de aici. Da? Deci super bine pe suspensie, niciun fel de plângere, super confortabilă. Izolarea fonică are și foarte bună în oraș, o să fii izolat de absolut tot ce se întâmplă în jurul tău. Chiar am foarte puține lucruri de criticat pe mașina asta și știu că sună de parcă o laud, dar cred că a devenit liderul în segment în momentul de față, cel puțin la exploatarea în oraș și cel puțin dacă vorbim de motorul de 2 litri diesel în această configurație mild hybrid. Bine, nu există altă configurație decât mild hybrid, dar da, uneori mă ia gura pe dinainte, vă rog să mă scuzați, este dimineața. O chestie la care nu m-am așteptat este cât de bine se conduce mașina asta când vrei să mergi mai tare. Inițial, când o să pleci cu ea de pe loc, probabil o să fii într-un mod comfort, efficient, ceva de genul ăsta, dar să judeci modul în care se conduce mașina asta doar după acel mod de conducere, mi se pare o greșeală de începător. Și am făcut-o și eu. Inițial am mers cu mașina în modul confort, dar mi s-a părut ok, ce să zic, ce să o povestesc. Ulterior am zis, hai mă să încerc și modul dinamic și mi-am adus aminte de ce mi-a plăcut atât de mult Audi A5. Vedeți voi, acel mic motoraj schimbă comportamentul acestei mașini definitiv. Mă refer la motorul ăla electric de care vă spuneam că e poziționat pe axul de ieșire din transmisie. Pe lângă faptul că ajută la consum și la rafinament, te ajută foarte mult și când vrei să mergi sportiv. Pentru că, deși vorbim despre un motor 2 litri diesel, deci nimic extraordinar pe partea de performanță, da? Oricât de rafinat ar fi el, nu poți să-i spui că un motor 2 litri diesel scoate cine știe ce performanță. Ei bine, cu acest motor electric adăugat, lucrurile se schimbă. Pentru că cuplul lui umple toate posibilele goluri de performanță sau turbo lag pe care le-ar putea avea acest propulsor de 2 litri diesel. Mai mult decât atât, îi oferă ceva mai multă putere. Deci, în sesiunile de accelerare puternică, mașina se poate baza pe resursele motorului electric, care va fi pornit tot timpul. El altfel nu funcționează, de exemplu, când mergi la viteze mai mari de 40 de km pe oră, motorul electric este oprit de foarte multe ori. El intervine doar pe sesiuni de accelerare puternică. Ei, când intri în modul dinamic, el este pornit tot timpul. Mai mult decât atât, sistemul Quattro este într-o versiune de atac niște modul dinamic, de exemplu. Va modifica modul în care este distribuită puterea față-spate. Mașina face 100 în 7,4 secunde. Asta este mai rapid decât BMW X320D, de exemplu, care face 100 în 7,7 secunde. Și e normal, v-am spus, în accelerarea puternică ai aproape 230 de cai versus 190 de cai cât ai pe BMW. Da? Mașina e și mai ușoară. Avem transmisie cu dublu ambreiaj, deci e normal până la un punct să fie mai rapidă, deși asta nu s-a întâmplat întotdeauna. De obicei, modelele BMW cu puteri similare sunt mai rapide. Ei bine, nu e cazul și aici. Și răspunsul în pedală este instantaneu. Îmi place foarte mult cum se conduce mașina asta, chiar dacă are un 2 litri diesel sub capotă. Chiar se simte foarte bine. Sigur, servodirecția putea să aibă un pic mai mult feedback. Foarte multe mașini cu sisteme asistate electronic în ziua de azi nu prea mai au feedback. Nu mi-aș dori să fie mai grea servodirecția, sincer. E destul de ușor, dar în continuare nu mi-aș dori să fie mult mai grea. Pedala de frână se simte foarte natural pe toată cursa. Pe alte mașini hibride o să observi un fel de treaptă între momentul în care mașina frânează regenerativ și când frânează mecanic. Aici nu se simte și da, chiar se simte ca o mașină făcută cum trebuie, cu foarte mult simț de răspundere. Acum suntem pe DN, unde atmosfera este super rafinată în continuare. O să trec înapoi din modul dinamic în modul confort și hai să vorbim puțin de consum. În regim de drum național pe DN1, consumul înregistrat de mașină mediu a fost de 5,1 litri la 100 de km. Ceea ce mi se pare excelent. Da, te-ai așteptat la un 2 litri diesel să se descurce așa și chiar nu am ce să îi reproșez. Iată că am ajuns și pe autostradă. Hai să facem o accelerare până la 130, avem 80, suntem în modul confort. Talpă. 100, 120, 130. Simplu ca bună ziua. Da, poate că unii dintre voi s-ar fi așteptat să accelereze ceva mai repede mașina.
Mie nu mi se pare că e o problemă, vei putea să ții pasul cu mașinile de pe autostradă foarte ușor și iarăși modul în care se așează suspensia asta la drumuri lungi este impresionant și scaunele sunt confortabile. Știți foarte bine că eu sunt foarte sensibil în zona spatelui, dar scaunele astea cu suspensia asta sunt ce trebuie. Chiar mi se pare că funcționează foarte bine combinația pe partea de confort. Hai să mai facem o depășire, 100, 120, 130. Niciun fel de problemă pe partea asta de accelerație. Vei putea să ții pasul cu traficul de pe autostradă foarte, foarte ușor. Și rafinamentul mașinii este foarte bun. Am folosit decibelmetrul meu pe autostradă. Mașina, să știți, că are sticlă dublu laminată pe geamurile față și parbrizul la fel este tratat pentru izolare fonică mai bună și media pe care am ținut-o la 130 de km pe oră a fost 79 de decibeli. Ceea ce este foarte bine, e un pic peste seria 7, dar în același timp nu vorbim de preț de seria 7 aici, nu? Deci foarte ok pe partea asta. Iarăși pe autostradă motorul termic deja nici nu mai simți, pentru că el funcționează în regimul lui special acolo, stă turat. Hai să activăm și cruise controlul, care iarăși face treaba foarte bine, te ține pe bandă, ține distanța față de mașina din față. Vă spuneam că instrumentarul de bord îți arată tot felul de informații interesante. Deci va fi o mașină foarte bună pentru drumuri lungi. Din punctul meu de vedere, o alegere foarte bună, mai ales că vorbim de un motor diesel. Acum, bineînțeles, trebuie să vorbim și de consum. Pe autostradă am avut o medie de 6,9 la 130 de km pe oră, ceea ce e un pic mai mult decât mă așteptam. Mi se pare că e mai mult decât a scos BMW X320D. Mă așteptam să fie undeva la 6,5, dar nici 6,9 nu e foarte rău. Știu că acum o să vină băieții cu 1.9 TDI și o să spună că mașinile lor la 130 consumă 4,5, probabil la vale, dar personal mi se pare un consum foarte ok pentru o mașină de dimensiunile astea. Și am făcut testul, bineînțeles, și cu accelerări și cu decelerări, așa cum se întâmplă pe autostrăzi, că nu o să poți să mergi constant perfect cu 130 tot timpul, dar overall mi se pare că face ceea ce ar trebui să facă mașina asta, inclusiv pe autostradă. Bun, hai să vorbim despre concluzii, da? Unde ne lasă toată polologia asta de cuvinte și de descrieri raportat la noul Audi Q5? Păi, depinde ce ai nevoie în viața ta. Din punctul meu de vedere, Q5-ul în acest moment este cea mai bună mașină din segment. Și nu sunt plătit de Audi, nu nimic. Rafinamentul acestui motor, cel puțin dacă vrei să-ți iei motorul diesel, da? Dacă vrei să-ți iei un 2 litri diesel clasic de la mama lui, e cel mai rafinat motor de 2 litri diesel pe care l-am condus vreodată. În combinația asta cu sistemul Mild Hybrid Plus, n-are rival. X3-ul este mai gălăgios, e mai puțin rafinat, consumă mai mult, e drept. X3-ul va fi mai sportiv în comportament. Dar eu cred că am ajuns la momentul în viață când cât de sportivă e mașina asta îmi ajunge. În rest vreau confort absolut și suspensia asta de pneumatică de vreo 2200 de euro merită toți banii și e păcat că pe X3 nu poți să-ți cumperi așa ceva. Prețul, da, e o mașină premium până la urmă. Stați că s-a încuiat. N-are cum să fie ieftină și ce vedeți aici are cam toate opțiunile pe care poți să le pui pe ea. Vorbim despre undeva la 78.000 de euro. Nu e mult, nu e puțin, dar și rivalele ei configurate similar ar ajunge tot undeva pe aici. Deci, din punctul meu de vedere, ăsta e jocul. Vrei să-ți permiți așa ceva, plătești și cu asta basta. Asta e situația în ziua de azi. Dar da, rafinamentul, suspensia, chiar și materialele de la interior o fac o mașină, din punctul meu de vedere, un pic peste BMW X3 în momentul de față. Și cred că dacă ar fi să aleg dintre cele două și aș vrea 2 litri diesel, pentru că dacă vorbim de versiunile de top, n-am condus încă Q5, nu știu cum se comportă V6-le la, dar am condus M50 de la X3 și s-ar putea ca acolo să-mi schimb un pic părerea, pentru că dacă îți cumperi versiunile astea de top, de performanță, probabil te interesează foarte mult cum se conduce mașina la limită și atunci BMW-ul are avantaj. Dar dacă vorbim de mașini civile, să le spunem, ceva mai normale pentru oameni normali, s-ar putea ca Q5-ul să aibă motiv de câștig. Dar asta e doar părerea mea. Vreau să spuneți voi ce părere aveți în secțiunea de comentarii și până data viitoare, bineînțeles, nu uitați să vă hrăniți pasiunile. Ciao!